Gata, m-am gândit. Octombrie, încă e o zi mișto. Și acum, din gâfăiala de la mare, vine lumea în bucale. Și de-aia am început iar să am probleme. Asta vară, i-am fericit. S-a dus dumneavoastră! Și am zis, bă, stau oarecum liniște. Cu toate că mai apărea câte unul. Dar acum, în octombrie, nu am probleme chiar mari, că își găsește și alte de la el. Mi-a murit ulea. Mi-a murit pula eu. Și hai să vă zic eu, vă sfidez. Birili. Deci o luăm. Mai avem octombrie. Aproape septembrie, se termină octombrie. Novembrie. Și să vă zic avantajele la băiat. Scap de glumeți. Și decembrie. Care, mie de la astrologie, zice că e tensionat. Nu, s-ar putea să-mi găsesc dragoste. Sau ceva cașcaval, sau oportunitate. Și profite de ele. Ca să făceau, la sigură. Așa. Zice că e automat. Avea vise de-asta. Erau principal. Ce se întâmplă în octombrie? Acum mai avem niște probleme, dar începe să plouă. Încă e cald. E nasol. Când începe să ploaie, ăștia stă și se uită la televizorile și vorbește și mesengerile și după aia vine și prieteni și prieteni și stă la călvrice. Eu n-am nimic că mi-au ocupat foaică pe mine. Și mă ocupă foaică. Mă duc la o gagică. Așa găs gagice. Acum trage, mă! Rău. Să te trag. Trage, mă! Cum a cea toată la revoluție. Acum trage, mă, mă duc la ea. Hai să te arăt țâțile. Ia uite! Trage, mă! Ală mă la regâtul, că mă trag eu și eu te unul singur. Aia, să te trag? Face revoluție sexuală! Și ce? Tu ești Che Guevara? Nu sunt Che Guevara. Che Guevara, da! N-am trabuc să-mi bag în bot, cum îl ținea ăla. Și sunt mai așa, mai pornate. Și mă duc la ea. Acum trage-mă! Stai că nu te văd. Trage-mă, trage-mă! Zice, băi, dar ce calitate. Parcă dansezi. Exact. La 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 la. Face cum se întâmplă? Zici că am dat de gagică cu culer de la gros. Și sunt așa cu maiuți de la mic de gagică. Iubire, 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 acum trage-mă. Face, băi, cum pula mea asta? E al nostru la modă. Face, băi, al nou stil la modă, parcă nu e mod. Nouvelle, nouvelle, nouvelle.
Eu scriu nuvele. De-alea mici. Cu mii. Și fac așa după aia. Gata. După aia vine noiembrie. O să vină cu ploi. O să fiu fericit. O să pot să viziteze pozitiv. Că se întoarce artiștii în turnei. Și o să mă zgâiesc, zic, a, ce faceți, bă? Ce original sunteți? Aolo! Mă duc la el. Ești creștin? Satanist? Sau ce pula mea asta? Ăla, oh! Nu, sunt artiști. Okay, oh! Și ce? Care instrument tău? Pensul ăsta. Cu faci. Păi că aia, și cum faci tu? Îmi iau un șeval. Și bag, bag. Și bag așa pe ăla. Păi tu, zici că e pendulă. Ce frame originală. Ierte, zici că este de aia. Mamă, ce flec, mamă mine! Zici că e de-aia cum dracu se numește. Nu ce-am plingeat. Vreau să trag altă formă, una mai concentrată. Pop-pop-pop-pop! Că știința este să repeți experimentul. Face băi, ai făcut tot un lucru. Cota punctul. Deci tu ai pixul ăsta. Nu e, pânsulită. Da-mi. Și cum faci? Mă la model, fac. Păi în cadre. Fată din după camera. Zgâiește-te la mine. Păi, bă, ce artist tu ești? Artist sărat. Nu, îi vorbesc frumos. Fii tu. Fii tu însă. Hai, iubite. Scuze-mă. Eu îmi iubesc modelul. Ha. Pa, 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 pa. Cum te mai retușesc? Mai greșesc. Pa, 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 pa. Și după mai sunt și eu ce mai chiar pe. Deci mai fac pot de la față. Pa, că poate se mișcă. Pun și poza aici. Și mă uit și la mă. Fetidii, mai acana. Face aia ce? Ia cana și dă-mi un coa. De inspirațion. Da, să? Păi după aia mă mișc. Te voi mișca natural, că eu nu vreau să fac natură moartă. Vreau să fii natural. Bine, aaa, domnul pictor. Exact. Tu ești al meu decor. Eu sunt pictor. Bine, hai, bye. A, mai așa, lasă, că mă uiți pe poză, mă uiți la tine. Cât caș ca o să iau ăsta? Poate, aha, mai au câteva de urmă. Gagica. Și după aia pune numele. Cum vrei să punem numele la aia? Ia zi tu, dă-mi o sugestie. Zice ăla, era mai multă de acasă. Vă dea două gagici în loc de una. Pare ceva cu tipă pe ea lui. Vă dea să ține de tablou. Domnul artist, vă e rău? Nu, mi-e bine. Dar mi se pare că trăiesc în 1977. Da, așa e, stai, gata, hai că mi-a revenit. Dar poate vine o replică. Aia, păi să vedea o replică? Nu, no, nu, no, nu, no, lasă, lasă, fără replică. Tai din gură. Rânjește la băiat.
Ai luat-o pe drojdie. Bine, vrei să-mi fii soție? Aia nu, vreau să fiu model, mă plătești? Hai că, Uite, domnul artist, mă chimiți. Bă, da, arta ce să fie. Mă sop. Dar parcă, nu știu, bă. Ce zici de tăgă? Cum o cheamă pe fată? Fata de la 3 puncte. Suspensie. Doamne, ce handicapată. Vrea suspensie? E pe mașină? Are și amortizoare? Are delco? Are carburator? Ce bă, doamne, ce mișcă de fata. Am mai avut mai multe fete, eu. Păi, că bă, te invidiez. Când am numărat și eu pe zicile, de la mine doar venea, se plictisea că eu m-am apucat să mă concentram pe cuile. Vezi doar că ești prost. Trebuie să faci contact vizual. Eu tot timpul făceam contact vizual cu fata. Păi, da, eu nu prea puteam să mai vorbeam cu fata și dar trebuia să scriu. Păi, da. Tu ești un mastodon. Ești un de la un dita mai din dinozaur. Ești de neegalat. Ești echivalent. Cu ce? Cu un dement. Păi aia, nu-ți vezi cum ești. Domnul Languros.